Bine ați venit în Matricea. Accesăm arhiva. Solomonarii. Confirmare informație. Selectare voce. Voce selectată. Bine v-am găsit! Mă numesc M051, iar astăzi voi fi gazda dumneavoastră din Matricea. În mitologia românească există povestiri despre zmei, balauri și împărați de diferite culori. Există povestiri atât de adânc înrădăcinate în cultura noastră, prin prisma vechimii lor, încât la un moment dat s-a creat o fuziune dintre cele povestite și sinele nostru sacru. O astfel de sămânță, ce își păstrează esența și în prezent, este mitul solomonarilor. Cine au fost solomonarii? Putem justifica legătura lor cu Solomon, primul rege al Israelului? Oare există posibilitatea de a distinge mitul de istorie? Și dacă da, atunci oare mai există printre noi aceștia? În mitologia populară românească, solomonarii sau șolomănarii sunt personaje enigmatice învăluite în mister. Aceste persoane semidivine, considerate ca fiind impunătoare prin statura lor uriașă, erau impii. Asta ne spune că erau adepți ai monoteismului, zeul în care aceștia credeau fiind Zalmoxe. Pe lângă statura înaltă, aceștia se distingeau și prin expresia feței, care inspira groază oamenilor ce îi priveau. Sunt descriși ca având ochii bulbucați și plete lungi, ghimpoase, care curgeau din cap și din barbă, fiind adesea de culoare roșiatică. Straile pe care le purtau peste 7 pieptare erau albe, ei fiind probabil un simbol puternic al purității, compasiunii și păcii. Pe picioare se spune că aveau solzi ce semănau cu solzii balaurilor. Acești deținători de puteri magice, care puteau să controleze balaurii zburători, au purtat diferite denumiri precum grindinari, hultani, ghețari, izgonitori de nori, salmani sau zgrebunțași. Aceste nume le-au fost atribuite în funcție de zona de proveniență a poveștilor. Pentru a-și exercita profesia, solomonarii purtau cu ei un topor din fier descântat, cu ajutorul căruia puteau să producă grindina, de aici probabil și denumirea populară de grindinari, ghețari sau zgrebunțași. Toporul mai era folosit și pentru a schimba direcția norilor atunci când era azvârlit în pământ. La brâu purtau un frâu din coajă de mesteacăn, ce le oferea puterea de a îmblânzi și a coordona balaurii. Aceste creaturi erau create în urma unui descântec adus unui șarpe, care dacă timp de 7 ani nu era văzut de oameni, acesta putea să se transforme în balaur. Locul unde se lășluiau aceste creaturi erau iezerele. Atârnată de umărul lor stătea cartea Solomonăriei, ce conținea atât puterea lor cosmică, cât și cunoștințele despre cum funcționa lumea. La piept purtau o toacă de lemn cu care puteau să controleze vântoasele sau duhurile vântului. Câteodată, aceștia mai par să poarte și niște legături de cârpe ce poartă numele de moime. Despre aceste cârpe se spune că sunt aducătoare de furtuni. Se spune că doar copilul care se naște cu căiță sau care este al 7-lea fiu sau al 7-lea fiu al celui de-al 7-lea fiu putea să devină solomonar.
Tot în mitologia românească, trebuie să amintim că cei născuți cu căiță puteau să devină moroi sau vampiri sub formă de fantasmă. Acești copii, la un moment dat, sunt răpiți de un solomonar bătrân și duși undeva în lumea cealaltă, într-o peșteră, unde se află Solomanța sau școala de solomonărie. Aici, copilul devine ucenicul celui care l-a răpit. În această școală, copiii învață toate limbile de pe pământ, atât ale cuvântătoarelor, cât și ale necuvântătoarelor. Aceștia mai învață să cheme și să controleze elementele naturii, să exorcizeze și să vrăjească oamenii, să folosească farmece, descântece și să devină maestri în magia de a vindeca. Perioada în care aceștia învață să devină solomonari se încheie atunci când împlinesc vârsta de 20 de ani. Testul final se spune că era foarte dificil. Aceștia trebuiau să asimileze zeul suprem prin moartea inițiatică, înfăptuită prin aruncarea în cele 3 sulițe. Doar unul din 7 ucenici putea să ajungă solomonar. După toate acestea, ei se retrăgeau într-o peșteră așezați la o masă rotundă din piatră, unde începeau să își scrie toate cunoștințele adunate pe durata vieții lor în Cartea Solomonăriei. În anumite zone din lume se manifestă fenomene inexplicabile. Creaturi și entități apar ca dintr-o altă lume pentru o perioadă de timp pe tărâmul nostru pentru a elibera energie negativă. Scopul solomonarilor era de a purifica zonele afectate și de a scăpa tărâmul de acele creaturi groaznice. Există și povești cum că aceștia se deghizau în cerșetori pentru a testa bunătatea oamenilor. Dacă aceștia nu îi oferau puțin din avuția lor, atunci solomonarul se așeza undeva la marginea satului, își deschidea cartea și începea să creeze o furtună ca să-i pedepsească pe oameni. Totodată, existau și solomonari care trăiau în sate. Aceștia erau de fapt un fel de antisolomonari, deoarece au vrut să accepte viața socială ori s-au îndrăgostit. Supranumiți și maieștii pietrari, dețineau doar o parte din puterile solomonarilor, probabil aceștia fiind cei care nu au promovat testul final de inițiere. Cu toate acestea, nu există nicio sursă concretă ca acești magicieni să fie urmași ai lui Solomon. Denumirea de solomonar apare undeva în Evul Mediu, cel mai probabil după apariția Bibliei regelui Iacob. Tot în această perioadă, se spunea că solomonarii erau învățați de însuși cel necurat sau de un arhidemon. Observăm astfel demonizarea unui obicei sacru, ce avea ca scop ajutarea sau judecarea morală a oamenilor. Ce știm sigur este că înainte de această perioadă, solomonarii erau numiți salmani. Această denumire pare să fie veche de pe vremea dacilor, pentru că îl putem asocia cu unicul zeu al acestora, Zalmoxe, care în unele izvoare istorice atestă forma de Salmoxe. Prin urmare, Sal și Man, puse în același cuvânt, înseamnă marele zeu moș, ce reprezintă fuziunea dintre om și divinitate. Așadar, salmanii au fost preoții salmoxieni ce dețineau tainele lumii. Astfel, putem să facem legătura lor și cu steagul Daciei, care reprezenta un balaur. O altă denumire a solomonarilor este cea de hultani. În limbaj popular, hultan înseamnă vultur sau om viteaz. Acest nume ne duce iar în vremea dacilor, unde Zamolxe era reprezentat în dubla sa ipostază de principiu masculin și principiu feminin prin vulturul bicefal. Dar oare
putem să extragem esența mitului acestor solomonari legendari în istoria noastră? O relatare din secolul al XIX-lea susține că tărâmul de dincolo, sau Solomanța, se află undeva în Transilvania, adânc sub un lac înghețat în munți, la sud de Sibiu. Dar ce putem spune de originea acestor magicieni ce călăresc balaurii zburători? Din păcate, nu prea multe. Ce știm este că solomonarii sunt versiunea mitologizată a ordinului Capnobatai sau Cristai din vechea Dacie. Acești șamani sau preoți erau pusnici și asociați de cele mai multe ori cu fumul, de unde și numele lor, ce înseamnă cei ce merg prin nori. Capnobataii au jucat un rol foarte important în dezvoltarea spirituală a unor popoare, cum ar fi sciții, tracii și dacii. În cazul dacilor, acești șamani locuiau de obicei pe malul lacurilor din munți și erau cunoscuți ca cei ce trăgeau cu săgeți în norii ce prevesteau furtuni. Putem acum să răspundem la întrebarea: oare mai există solomonari printre noi? Din relatările oamenilor, se pare că da. Există povești venite din țara moților și din Bucovina care atestă existența lor. Mitul se pare că devine realitate. Aceștia aveau puterea să dirigeze norii și să controleze vremea cu ajutorul unor incantații ce erau străine oamenilor. Jurământul lor era atât de solemn încât nimeni nu putea să afle ce spuneau aceștia și care era semnificația cuvintelor. O altă metodă a acestora de a alunga norii răi era să se dezbrace în pielea goală în timp ce alergau înspre ei. Putem să facem aici o asociere cu paparudele, care dansau îmbrăcate doar în straie de frunze pentru a aduce ploaia. Un lucru care se observă din toate poveștile și legendele despre solomonari este repetarea numărului 7. Semnificația acestui număr este reprezentată prin dorința de a căuta adevărul. Persoanele acestea sunt cele mai înțelepte și mai spirituale, probabil de aici simbolismul legendelor. Totodată, numărul 7 reprezintă divinitatea, în cazul nostru legătura strânsă cu Om sau Zamolxe, zeul moș al dacilor. Mitul solomonarilor a inspirat de-a lungul timpului multe povești, legende și chiar jocuri video. Legenda regelui Arthur se pare că este inspirată de aici. Relatări despre aceștia apar și în scrierile lui Iordanes. Se poate face și o oarecare atribuire a Ordinului Dragonului, din care făceau parte Vlad Dracul al II-lea și fiul său Vlad Țepeș. Solomonarii apar și în poveștile scrise de Ion Creangă. Jocul World of Warcraft deține o instanță numită Scholomance, iar seria de novele The Witcher prezintă idei împrumutate de la solomonari și regele Arthur. Prin urmare, aceste persoane sau semizeități reprezintă puntea ce leagă principiul omului și divinitatea, ceva ce devine sacru prin fuziunea unică a materiei și a spiritului, reprezentând legătura pierdută de unii oameni cu natura. Poveștile spuse par să fie vechi, chiar mai vechi decât dacii. Ce știm cu siguranță este că sâmburele unei povești poate să rămână intact pentru mii de ani doar prin spunerea ei din generație în generație. Poveștile acestea cu siguranță au văzut lumi pe care noi nu le putem concepe, ci doar specula. Toate cele spuse sunt doar câteva rânduri din ceva mult mai complex. Tot ce vă dorește matricea este să aveți dorința de a fi curioși. Nimic nu trebuie luat ca atare
De aceea vă încurajăm să cercetați singuri aceste subiecte.